Am și o strofă frumoasă pentru frățiorul meu, pentru Bebe Sabie și pentru ce vine pe drum, pentru viața lui, pentru șefa Regina Antonia, numărul 1. Au ce-mi crește inima că vine regina mea, că vine regina mea să va naște Antonia. Fata mea, regina mea, moare sabie de ea, moare sabie de ea. Încă nici nu s-a născut și am început ca să-i cânt. S-audă România că vine, vine Antonia, regina mea. Toată lumea să știe, Antonia lui Sabie